Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour. Și la sugestia unora dintre dumneavoastră, astăzi vorbim despre triada întunecată. Vorbim despre machiavelism, narcisism subclinic și psihopatie subclinică. După cum observați, vorbesc despre subclinic. Nu vorbim despre tulburările de personalitate. Nu vorbim despre psihopatia pură sau narcisismul pur, pentru că acelea au diagnosticele lor separate. Noi vorbim aici despre triada întunecată, care e formată din tendințele patologice de personalitate, dar nu tulburarea de personalitate. E important să știm acest lucru pentru că în zona de subclinic, adică mai puțin decât diagnosticul clinic, subclinic, este vorba despre oamenii care aparent sunt normali, doar că au tendințele accentuate patologice. Și atunci este cumva înșelător sau ne confuzează privind diagnosticul. Subclinic înseamnă că are trăsături de patologie, doar că nu îndeplinește toate criteriile necesare să atingă diagnosticul clinic. Este undeva între, este aproape acolo. Și astfel avem în vedere, și o să începem cu machiavelismul, pentru că machiavelismul este cel mai important dintre caracteristicile acestea trei. Pentru că presupune partea aceasta de conștientizare și premeditare, de intenție. Este această dorință malițioasă de a face rău, de a înșela, de a domina, de a controla pe termen lung. Adică pentru că nu este în cota clinică să aibă disfuncții evidente, ne poate păcăli foarte ușor. Nu ne dăm seama de un machiavelic foarte ușor, pentru că el are grijă să păstreze o anumită doză încât să nu iasă în evidență. Machiavelicul își face echipe, își face alianțe, își face grupuri întregi care să adere la principiile lui și să-l urmeze, care să-l ajute în atingerea scopurilor sale. Iar unul dintre scopuri este să înșele în mod direcționat, conștientizat, pe termen lung. Spre deosebire de psihopat, care, mai ales psihopatul subclinic, este nesăbuit, este impulsiv, nu poate să-și pună scopuri pe termen lung, pentru că nu le poate atinge. Poate să viseze pe termen lung, dar nu poate duce toți pașii către atingerea obiectivelor. Pe când machiavelicul, da, poate. Și dacă asociem psihopatia subclinică cu machiavelismul, obținem un om foarte determinat să păcălească foarte mulți oameni pe un termen foarte lung, la care le vorbește foarte frumos, este foarte carismatic, foarte determinat și reușește să-i păcălească prin discursul său. Prin discursul său, chiar dacă el are din când în când ieșiri, chiar dacă este neglijent și impulsiv și nesăbuit și face acțiuni care nu sunt nici sănătoase, nici empatice, nu ține la echipa lui, dar îi folosește pe toți în scopul atingerii obiectivelor sale. Psihopatia e legată de scop, întotdeauna este despre scop, nu pune preț pe oameni. Machiavelicul folosește oamenii și creează alianțe și păstrează alianțele ca să-și atingă scopurile. Narcisismul subclinic este grandios, este în căutare de atenție, dar nu o face într-un mod în care să atragă atenția. Este caracterizat de leadership autoatribuit, el este cel care conduce, doar că machiavelicul are această manipulare strategică
Narcisicul pur nu este capabil de manipulare strategică. Psihopatul, de asemenea, nu are strategie, pentru că el este mult prea disruptiv, este mult prea dezorganizat. Narcisicul are fantezia lui privind grandiozitatea, iubirea, exploatarea îndreptățită. El le are, dar fiind subclinic, nu le manifestă în mod evident. Și atunci, combinat cu machiavelism, obține manipularea strategică, care este foarte bine gândită, foarte bine organizată și structurată pe termen lung. Sigur, v-a atras atenția cazul sectelor, ca să le spun așa și să nu le diferențiez pe nume în mod explicit, în care acel lider de grup, guru, venea cu niște idei și apoi își punea adepții să facă crime pentru obținerea principiilor. N-avea nicio legătură crima cu principiul. Principiul în sine era filozofic, utopic, iar crima nu conducea cu nimic către susținerea principiului. Dar faptul că el i-a îndoctrinat și i-a pus să demonstreze aderența la cult, să-și merite locul în organizația lor, avea tot sensul să facă acele crime, iar ei declară că se simțeau ca în transă când făceau aceste lucruri. E adevărat, unii dintre ei consumau substanțe, dar în absența directivității acestui guru nu exista aceeași tendință, chiar dacă ar fi consumat și chiar dacă au consumat substanțe, nu exista această tendință de a comite crimele. Erau direcționate în mod explicit, cerute de către guru. Această triadă întunecată între psihopat, narcisic și machiavelism poate duce în locuri absolut incredibile și greu de înțeles pentru o minte normală, armonios dezvoltată, că se poate atinge un asemenea prag doar pentru că cineva i-a spus. Dar da, se întâmplă. Atât de mare este puterea acestei triade întunecate. Toți trei sunt caracterizați de o privire cinică asupra vieții. Toți trei au o lipsă sau o slabă moralitate. Centrul acestei triade întunecate este despre grandiozitate. Toate trei se axează și vizează grandiozitatea în plenitudinea ei și în mod special pe negativitate, cu direcția și intenția machiavelismului. Este vorba despre lipsa de empatie, despre egoismul acela caracteristic patologiei, dar care nu este încă acolo, despre invidie, răutate, promiscuitate sexuală, căutare de nou, provocare de risc și, în mod special, amoralitatea. Este lipsit de norma morală și, în același timp, deși o cunoaște, nu o trăiește, nu o simte, de aici este amoralitatea, dar este și cu comportamente împotriva moralității, a eticii și a legii, pentru că baza psihopatică este împotriva legii întotdeauna. Uneori se duce în criminalitate, dar nu întotdeauna. Există această triadă întunecată și în afara exemplului pe care l-am dat despre cultele cu guru care au condus către crime. Există și la nivel mai mic, dar își fac adepți, își fac cercuri de prieteni, adepți, urmăritori, care aderă la aceste principii. Aceste principii care sunt menite să descarce furia pe ceilalți oameni, invidia, răutatea, sunt la un anumit nivel presupun sadism. Le place să facă rău, le place să fie împotrivă a orice, a societății, a regulilor, a oamenilor însăși, chiar dacă ei la rândul lor sunt oameni.
dar consideră că este un principiu al dreptății, dreptatea care le aparține lor sau în mod special persoanei care face parte din triada întunecată și o promovează mai departe. Sunt persoane care se caracterizează printr-o reactivitate foarte manifestă, foarte care scoate ochii, este sfidătoare. Vorbim de tendințe subclinice, machiavelism, dar avem în vedere manipularea strategică structurată către scop, către înșelare. Avem, desigur, lipsa empatiei, avem impulsivitatea, avem percepția diminuată a timpului, nu au contact cu scurgerea timpului, au celebrele lipsuri din memorie ale patologiei care fac ca evenimentele să fie disparate în memoria lor. Este ca și cum trăiesc doar pentru un eveniment în sine și se amplifică și se motivează doar pentru extazul și entuziasmul pe care îl trăiesc atunci. Este un grup sau sunt oameni care se motivează și devin vii în momentul în care fac ceva împotriva legii, în momentul în care fac ceva împotriva normei, împotriva normalului și în mod special care îi face să se simtă superiori, că ceilalți nu știu, ceilalți sunt fraieri, nu-i duce mintea, nu s-au gândit la chestia asta. Ei se consideră geniali că pot să păcălească, că pot să facă rău, că pot să chinuie oamenii, că pot să folosească oamenii. Și au o deplină conștientizare de sine, pentru că ei sunt în subclinic. Și atâta timp cât sunt în subclinic, conștientul permite să înțeleagă ceea ce fac, să aibă discernământ în gândire. Și atunci discernământul și conștientizarea presupun acest sadism. Ei o fac din conștientizare, ei știu exact ce fac. Dacă la narcisic ne mai întrebam dacă e conștient, nu e conștient pe deplin de ceea ce face, de ceea ce este, e bine, în triada întunecată sunt conștienți de ceea ce fac și sunt conștienți de ceea ce sunt, pentru că sunt în subclinic și au acces la conștientizare. Ei pot să aibă un insight, dar nu le pasă. Au conștientizare de sine, dar nu contează. Fac rău celorlalți, dar e amuzant și e interesant și le descarcă furia și invidia pe care o simt în realitate. Vedeți, este o combinație foarte periculoasă și chiar dacă patologia nu este întrecută de nimic ca și periculozitate, faptul că ei sunt conștienți și totuși aleg să facă asta și faptul că sunt în subclinic și au acces și la zona de emoționalitate și pot să-și controleze emoțiile și pot să-și direcționeze comportamentele, îi face să fie foarte parșivi și foarte perverși într-o deplină conștientizare de ceea ce fac. Sunt foarte periculoși. E adevărat că, fiind în subclinic, la un anumit nivel se pot controla, lucru care în patologie nu se întâmplă. Și dacă în patologie poate avea o criză necontrolată prin care să producă o crimă, aici crimele sunt conștientizate, sunt dorite, sunt planificate. N-aș ști să spun care dintre ele este mai rea, pentru că în patologie te poți oricând aștepta la asta și nu poți să o controlezi. Aici este direcționată, este gândită, se poate controla, dar nu știi când prinde un moment de slăbiciune sau, cum se zice la noi la români, se lase garda jos, în care poate să facă același lucru, dar de data asta pentru că o vrea. Și și-o asumă. Nu și-o asumă ca și consecințe, să plătească prețul pentru asta, dar și-o asumă în interiorul său ca dorință,
ca dorință direcționată. Tocmai de aceea nu știu să spun care este mai periculoasă dintre ele, dar cu siguranță este foarte periculoasă și este periculoasă nu atât pentru ei, cât pentru ceilalți din jurul lor, care ajung să fie păcăliți pentru că sunt maestri ai manipulării și pot păcăli pe oricine până la liberul arbitru. Când intri în contact cu o persoană din triada întunecată, trebuie să fii foarte stăpân pe tine, foarte în contact cu tine și să fii foarte echilibrat ca să poți să ai partea aia de intuiție care te ajută să miroși și să ți se aprindă un bec când simți că e ceva în neregulă. Și trebuie întotdeauna să-l asculți, pentru că este singurul lucru care te poate proteja în mod real. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.